Bine ați venit la Pharma Channel! Astăzi vom vorbi despre arsurile solare. Radiațiile solare sunt de două tipuri, UVA și UVB. Sunt radiații emanate de soare ce pot avea efecte negative asupra pielii și sănătății organismului. Cum îți dai seama că suferi de o arsură solară? Pielea îți poate arăta primele semne chiar și după o expunere de 15 minute la soare. Ea devine roșie, dureroasă la atingere și chiar fierbinte. Sunt cazuri când la câteva ore sau zile pot apărea bășici umplute cu lichid, care se pot sparge. Dacă arsura solară este severă, atunci pot apărea și simptome precum febră, frisoane, dureri de cap și stări de moleșeală. În funcție de severitatea simptomelor, arsurile solare sunt clasificate în 3 categorii. Arsuri solare de gradul 1. Forma cea mai comună de arsuri, care se manifestă prin apariția zonelor înroșite, dar și prin piele sensibilă și dureroasă la atingere. În cazul arsurilor de gradul 1, primele semne pot apărea chiar și după 36 de ore. Arsuri solare de gradul 2. Formă de arsură solară care afectează primul strat al pielii, dar și pe al doilea. Acesta este și motivul pentru care apar bășicile dureroase și pline de lichid. Primele semne ale arsurii de gradul 2 pot fi mai grave în primele 48 de ore, urmând ca ulterior să fie mai blânde. Arsuri solare de gradul 3. Cea mai gravă formă de arsură, deoarece în cazul acestei arsuri, pielea este afectată în profunzime. În urma acestei forme de arsuri există și predispoziția la infecții, iar simptomele deja sunt mult mai agresive. În acest caz este nevoie de intervenția medicului specialist, care poate reduce riscurile asociate arsurii. Când este riscul mai crescut să apară arsurile solare? Toate persoanele sunt predispuse arsurilor solare, însă sunt și situații când riscul este cu mult mai crescut, mai exact în următoarele cazuri. Persoanele care au o culoare a pielii foarte deschisă, persoanele cu pigmentul pielii deschis și cu ochii deschiși, păr blond, deoarece pielea acestora produce o cantitate mult mai mică de melanină, persoanele roșcate, dar și persoanele cu pistrui. În cazul de față, există și un risc crescut de cancer de piele. Altitudinea și latitudinea. Cu cât altitudinea la care te afli este mai mare, cu atât crește riscul arsurilor solare. Explicația vine de la faptul că radiațiile solare sunt cu mult mai intense la altitudini mari. Potrivit medicilor specialiști, este recomandat să ne expunem pielea la soare dimineața și spre seară, atunci când radiațiile au o intensitate mai mică. De exemplu, intervalul orar 10-16 nu este indicat pentru expunerea la soare, deoarece radiațiile înregistrează o intensitate sporită. Este nevoie de ajutor medical atunci când observi următoarele simptome: atunci când au apărut bășicile pe corp și acoperă porțiuni mari, când apar simptome precum febră, frisoane, greață sau dureri de cap severe, dacă observi că starea de sănătate nu se îmbunătățește, dacă ai semne de insolație sau dacă apar semne de infecție, umflarea bășicilor, puroi la nivelul bășicilor sparte sau scurgeri de culoare roșie în interiorul bășicilor. Factorii de risc care trebuie să te trimită la medic: leșin, vărsături, puls accelerat, lipsa urinării, stări de confuzie sau sete extremă. Tratament clasic pentru arsurile solare minore. Ce poți încerca? Antiinflamatoare, loțiuni și geluri. Gel cu aloe vera, ulei de cocos, iaurt rece, vitamina C, comprese cu apă rece, comprese cu ceai, castravete și unghiuent de gălbenele. Nu au voie să se expună la soare pacienții care suferă de lupus eritematos, pacienții care suferă de vitiligo și pacienții care suferă de cancer de piele. Cea mai importantă unitate de măsură pentru gradul de protejare a pielii este factorul de protecție solară. Medicii dermatologi recomandă folosirea produselor cu factor de protecție 30 pentru adulți înainte de expunerea la soare și cu factor de protecție 50 pentru copii. Produsele cu protecție solară trebuie aplicate cu 30 de minute înainte de a ieși în soare, indiferent de forma acestora. Tratament în 5 pași, scurt și la obiect. Răciți rapid pielea. Dacă sunteți lângă o piscină, lac sau mare, faceți o baie rapidă pentru a vă răci pielea, dar numai pentru câteva secunde, astfel încât să nu vă prelungiți expunerea.
Hidratați pielea umedă. Se recomandă folosirea unei loțiuni de hidratare blândă pe care să o aplicați pe pielea încă umedă. Evitați unghiuentele pe bază de petrol sau ulei pentru că pot reține căldura și astfel fac mai mult rău pielii arse. Repetați ori de câte ori este nevoie pentru a păstra pielea bine hidratată în următoarele câteva zile. Reduceți inflamația. Administrați un medicament antiinflamator nesteroidian, cum ar fi ibuprofenul, naproxenul sau aspirina, care reduc disconfortul și inflamația. Este foarte important să consumați multe lichide. Ar trebui să solicitați ajutor medical dacă aveți vezicule severe pe o mare parte a corpului, aveți febră și frisoane sau sunteți confuz sau dezorientat. Nu încercați să desprindeți pielea sau să spargeți bășicile pentru că se pot infecta. Semnele infecției includ dungi roșii sau puroi. Vă mulțumim că ne-ați urmărit și astăzi. Nu uitați că ne găsiți și pe Instagram. Vă urăm o vacanță plăcută și grijă mare cu expunerea la soare. Pe data viitoare!